vom juca Zombie Age 2. Age 2 am mai pus astăzi, cum ați văzut, am mai pus un videoclip cu Survival 2 Craft 2 sau cum se cheamă. Data asta am jucat Zombie Age 2. M-am mai jucat eu puțin. 3 nivele avem. Este cu zombie, trebuie să împușc zombie și să adun chestii, trestii. Sunt mai multe misiuni. Cum vedeți, ăsta sunt eu. Îl împușcăm pe domnul. Gata, s-a dus. Și sunt două tipuri de zombie ăsta și cu mumiile astea, care astea dau mai mult damage. Noi acum trebuie să adunăm astea albastre. Și banii, că și banii ne ajută. Avem două arme. Pistol și o mitralieră. Avem și viață. Și avem și bâtă. Am colectat două până acum. Trebuie să colectăm 10. Și am murit de nu știu câte ori. Din cauza la proastele astea acum. Da, mor, du-te. Atât. Mă scuzați, sunt puțin răcit. Și cum știți că s-a încheiat mediile și a venit vacanța, încerc să mă concentrez aici la joc. Și da, sunt și spinuri, poți să dai, să joci la aparate, păcănele. Și poți să câștigi armă. Este și un shotgun de aur în acest nivel. Că am mai avut. Da, mor, du-te, măta! Tu ce cauți aici? Uite, ăștia sunt cei mai enervanți. Mai am 77 la viață. Mori. Vezi foarte tare. Trebuie să selectez pe, da. Acum nu am timp. Haide, dăm gloanță. Bă, nu mi-a dat nimica. Mai am 10 gloanțe. Una. Mai am 3 gloanțe. Și ce mă enervează când mor. Și mai aveam un pic, mă, să scap de zombie aia, dar cred că îmi voi... Da. Cred că mi voi upgrada arma. Nu. Că mi voi upgrada arma și voi merge înapoi. Voi continua misiunea. Hai, mă, ieși. Tu mă enervează reclamele astea. Să merg shop. Nu. 3000 să mi-am shotgun. N-am. Boost. 5000. Atâta. Și mai am aici două caractere. Nu, numai două. Am crezut că am numai două caractere. Dar am mai multe. Am și Jokerul. Eu acum sunt ăsta. Am mai multe aici. Aici dacă vreau să-mi cumpăr. Dar nu vreau să-mi cumpăr nimic.
nu am bani și nu urmăresc niciun video deocamdată. Și avem aici așa, avem, dar nu am cum să dau. Așa că voi încerca să câștig această rundă.